Gata, am pierdut. Salutare prieteni și bine v-am regăsit pe canalul Dorin Vlogs. În episodul de astăzi vom juca Among Us cu fratele meu și să încercăm să trolăm copiii, că intrăm într-un meci random, cred de altcineva, și voi juca cu fratele meu împreună. De exemplu, dacă vom pica amândoi crewmate și mă va omorâ un care va pica imposter, eu îi voi spune cine și el va încerca să câștigăm, adică ne ajutăm unul pe altul, suntem acum pe și da, nu stăm mult de vorbă, intră și fratele meu acum, intră el într-un room și îmi dă codul și începem distracția. Da, fratele meu e crewmate și eu la fel. Vedem, eu detectiv. Eu sunt scientist. Bă, Leo, dar viteza e prea mare, mă. Care prostul apesa? Kick orange. Ce? Da, cineva a apesat degeaba, așa cum îți votez unul pe altul și de afară. Și câteodată nu e interesant e când joacă ăștia și apeasă aiurea. Tu ieși deja o jumătate. Asta e jocul, n-ai ce faci. Haide mă și cu carul ăsta. Yes. Mai merg în partea asta. Iar o apesat ăștia, bă, ești proști. Nici nu mor pe un... Și să-mi traiurea copiii ăștia. Vezi, și cața-i ca lumea și... Coral, da și eu fac coral. Uite coral. Cum îl cheamă pe ăsta? Mă uit pe camere. Am că niște frunze. Bă, da, ăștia sunt enervanți tare. Apesă ca niște proști, mă. Ce s-a mai întâmplat așa acum? Două chestii nu reușesc să fac. Gata, apasă-ți pe buton. Care a apesat? Pink. Tuma din dreapta sus. Nu. Este un din centru, Nick. Aici. Eu l-am putut ping de acum. Da. E, tu de la ești. Ce este proștii ăștia, mă? Acum la electrică, la admin și la... Faci mai era așa. La pe mod să instalăm Windows. La și mai avem. La electrică și la reactor mai am.
Pe camere. Îi dau la electrică, fac aici și pe asta repede. Care un... Da, nu vă speriați prea tare, eu folosesc Google Translate, că engleza aici e foarte bun la mine. Și... da. Hai să vedem care mor, văd că mulți mor, dar nu au murit ăștia, mare parte din ei au ieșit afară din joc. Lower engine. Unde mai e și asta? Lower engine, aici undeva au murit. Și nu știu. Cine votăm? Nu a spus nimic. Cine votăm? Nu știu. Eu votez. Nu mai votez. Nu, am câștigat. Câștigat. Da, n-am jucat meciul ăsta și am câștigat. Hai că mă jucam mea. GG, aia este și imposter. Deci... eu sunt crewmate. Fratele meu la fel. Oh, sunt inginer. Wow. Wow, inginer. Nu se poate așa ceva. Stă la Windows. Am intrat în vent. Cine? Dorian. Nu, n-am intrat în vent. Nu, niciodată. Nu, n-am intrat. Eu sunt la asta, la cafetărie. Op, Ce zici? ăla negru e Negru? Unde te-au mort? la securitate. Security. Ăla negru zici, da? Da. Scrie că la negru m-a omorât. F. Hai că am scris și eu. Trebuie la Y în loc de... Vrei, lasă. Nu mă spuneți-mi. Scrie că e negru. Stai că le-am scris așa. Bă, dați proști, bă. Bă, dați proști ăștia, bă. Să-i mai trolăm. Bă, dați proști ăștia, bă. Trolăm. Văd. Unde e ăla negru? Văd. Bă, da proști mai sunt ăștia, bă. Ale, bă. Văd. Păi suntem 15 ăsta nu știu ce aștepta. Ia, îți devi și chicăm acum. Eu... Ce ești? Eu spun, uite. La fel. Uai, bă, odată nu chicăm și noi pe post. Sunt simplu. Nu am niciun Eu tot sunt simplu. Bă, dar au pus astea de-aia, Eu mă direct la cameră. eu la card. Băi. Adi, mă. Ale. Bravo. Că nu vrei să meargă. M-a omorât. Care? Ăla albastru. Unde? La Security. securitate. Security, da? Da. Faci, mă, așa. Cine dovedește că e Viper? Eu. Cine? Zi. Ăla albastru. Albastru mi-a omorât prietenul la secu... Bro, kill my friend at security. Lol, ok. Just like blue light. Dacă nu e
pentru mă votați pe mine. Scriu repede la ăștia că pe urmă mă fac de cat. It's not, if it's not blue. Scrie blue. Light blue, I am not. Fitly. Orange sus. Care orange e? Eu spun de blue, ăștia orange. Oh, este. Este el de afară? Este, da. 43. Deci sigur te-a omorât ăsta. Da, Este, mă. ți-am spus. Hai, te urmărești, dacă ceva îi urmărești pe ăștia și te uiți care și cum. Uite eu, să văd. Și care îți paște iar mai suspect, îmi spui. Că așa să nu vin după mine cum mă ușim. Este minus 1. Aveam 2 de găst. Stai gata, dă-și trapă în jos. Nifig de să urmărești. Care am văzut? N-am văzut. Nu știi? Unde am văzut ăștia? It's cuts. De ce? Orange. Spun că e portocaliu. Și chelea să-i foi. Portocaliu, da, Portocaliu? O trec pe lângă mine. Pe unde o găs mortul? nu știu. Eu am scris weird, da? Yellow. Unul yellow, unul orange. Nu. Tiny, vote for orange. Și votez orange. Văd că majoritatea spun de orange. Așa că... Dar nu e orange. Da, și ne. Așa spune că noi. Și nu. Spune că noi. Care votăm, mai? Eu votez orange, că ăștia mulți au spus de orange. Mi-a zis că nu, uite. Stupid. Și nu orange? Nu știu, așa e și uite. Stupid. Nu scriu ăștia și ne. Ne întreabă pe ăștia, poate știu care. Cine a votat? Toți orange au votat. Care m-au votat pe mine, noi? Și de pur ăștia. Ba, n-am de vrut să scriu. Cine? N-am de vrut să scriu. Păi trimite, că acum pot să scrii că tu ești fantom. Caroci. Hai că am tu mai jos aici unul. Mă fac repede pe ăsta. Gata, așa, frumos, pam, pam. Mă uit, mă. Băi, poate și ăsta, să nu fie ăsta negru. Haide, mă. Dispare ăsta. Stă la Windows frumos aici. Pa, ăla negru e. Asta ăsta așa facă. Electricitatea și o stricat acolo. A, bă, ăștia nu pot să repare nică. Nu e prost, mă. Cum mă, nu faci nimic la electrical, ia? Care, mă? Banana? De ce? Ce că crește cu banana? Sign de yellow. A, ăștia nu scris nici. Întreabă pe tăi care sunt morți. Lometic. Haide de Vensio. Banana, his base, hip. Galben? Banana? Stai care te putem galben. Da, el. Nu spun el. Eu, bătăm el. Nu, Yeah. banana, el. Yes. No? Ok. Bun asta. Ăsta am eu am crezut că ăsta. Care-i banana din idee? El, mă, timp că s-a pasat. Am câștigat, ura. Am dreptate. Bun joc. Ne-a plăcut. Yeah, boy. Ce ești? Eu scriu amazing. Eu sunt impostor. Oh.
Bun, o fantom. Eu sunt inginer. Să începem. Mergem la electrical. Să vedem și că acolo e cel mai frumos, cel mai bine. Ne prefacem și noi că facem ceva aici. Și îi dăm noi la un O2. Wow, leu, s-o stricat ceva, tăică. Da, să mergem aici. Să ne prefacem că îi ajutăm pe ăștia. Așa, uite, gata, a făcut. Și au făcut, mă, nici n-a reușit să fac nimic. Și a făcut. Bacamada. Nu înțeleg. Și what kill me, wey, nici nu-i mort nimeni. Ăla a ieșit. Uite me și wey. Și le mă vorghesc ăștia. Black stupid ass. Вот e bluie. Dar ce bluie? E suspect. Ia uite, skip. Tu nu mai ești în joc? Pe care sens? Pe tot mai intră în joc dacă tot ies? Eu nu înțeleg. Care sensul? Bă, că mă daf. Da, minus un imposter. Este, bro. Ia. Am avut dreptate? Wow. Următorul să vedem cine e. Iar ăștia, băi, Ai. Are 7-2, 5-7-0. Gata, asta. Op. Nu știu, nu s-a întâmplat nimic. A murit cineva. Gri. Aveți ceva sur. Send yellow. Self-report. Eugenic Rose. Eugenic Buba. Și oi? Guba. It's self-report. Bakamadaf. What a great this time. Bubir. Ok. Buba. Nu înțeleg nimic. Uite și o random. Să nu zic ăștia că n-au votat. Green poster. No grey. Safe. Believe with me. Că a fost cam... Asta așa. E, buba. Cu care mă vota, mă, pe mine. Nesimțire curată. Eu la sur. Perfect. Aveți ceva sur. Ne inventa drept. Și uitați, suntem ingineri aici. Sta. Nu știu. Aoleu, și aoleu. Ce, bă, te-a mort? Da. Ăla. Guys, I'm pretty sure it's baba. Ce nume au și ăștia? Baba? Da. Or not stick where? Electrical. I am safe. Bravo, mă. Sand yellow. Yellow.
Yellow. Wow, ei, dacă yellow, votăm yellow dacă zic ăștia. Spus că e surul. Well, Din stop it. toți s-au uitat la mine și niciunul nu spune că e ăla sur. De ce tâmpiți? I did we say player who did. I mean, bravo. Bacamadaf. Wow, nu se poate așa ceva. Nu se poate așa ceva. Este imposibil. Imposibil. Imposibil, bă. Este imposibil. Hai că facem să nu parem suspect. Să gri on security. Și-a făcut o văd pe gri. Maca, Vicky. Și ni Vicky. Unii Vicky? Vicky? Hai, votăm Vicky atunci. E, dacă Vicky, atunci votăm. Ăștia nici jumătate de task-uri nu și-au făcut. It's me. Te cred. Păi, nu înțeleg ce cu ăștia. Poți să salvezi oamenii, tipa, poți le dai scut? Nu? Gata. M-am prefăcut că eu sunt ăsta. Unde? 3, 2, și am spus. Oh, și-au făcut așa. Da, măcar să votez pe eu la sur. Da, dacă acum 1. Ești Dorin? Dacă acum ucideți 2, gata, ați câștigat. Votați green and grey. Am. Deci eu. Oh, bravo, roșu. Unde mă? Roșu, unde? Nu știu dacă ești, dar știu că e la sus. Deci eu sunt imposter, dar cum și-o dat ăștia seama că se iau și cu grey? Le-au spus, cred că cineva. Green. Bă, da, mă votat toți pe mine. Mă, cacă în nasul lor. Bă... Dar cum și-o dat seama, mă, că doar n-am făcut nici greșit. Nu știu, cred că ai devenit suspect ceva, că nu faci nimic sau... Hai, nu le dă închid pe tot la cafenea. Stați, mă, toți aici, și nu mai mâncați voi, e borș. Ia la dânsii. Și
Ia s-o ahuit cu tăte. Ia la dăm. Da, mă, bă, închide-o și aici și aici. Ia stați mă aici frumos. Tu, bă, mă. Păi ce s-o, cu tătă sau ce fie? Na, bă, mă. Bravo, mă. Îmi spune că e la sur. It's martor. Cine maron. Gata, ia. E maron, gata. A spus prima dată corect și apoi. It's not me, bro. What the fuck? You are dumb. It's maron. Gata, ok. Votăm. Все, votăm toți maron. Ha. Bă, e ăla sur. Uite, Denis is maron. He can be engineer. Da. Uite. Serios? Nu te cred. Cineva care are minte. I'm not, I'm crew. Eu see. Bă, Gata, am nu câștigat. cred eu că voi așa de tâmpiți sunteți. Gigi. Sau mai trebuie să fac un kill? Trebuie să facă două. Două? Dacă sunt patru. Nu, bun. Bravo. O, gata. Ce? A prins. Ei, și am vrut. Prins. Ei, din greșeală, da? Am vrut să-l închid. E bun. A prins. Acum trebuie să spui. Și you was kill. De când? Purple. De când purple? Grey, purple. Bă, dacă votați pe ăla sus, sunteți bravo. Ia, hai să vedem, câștigăm sau pierdem. Hai. Vicky left the game. Mă, am văzut că ăla He say, nu va ieși he din saw kill. Dar ce înseamnă he saw? A văzut cum am mă. A văzut cum am mă. Hai, purple. Numai nu spune că e AFK. Grey. E, gata, am pierdut. Self-report. Am pierdut, gata. Nu știu. Ba da, cu ăsta au spus galben, cu votează pe ei. Pe galben, dar dacă nu votează... Gata, am pierdut. Este. Hai că am câștigat, bravo. Băi, ce aproape, bă, nu se poate. Bravo. Ce aproape de câștig. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați un like și un subscribe numai decât să ne adunăm și noi cât mai mulți pe acest canal. Da, după cum vedeți, e ora 1:24 noaptea, n-am reușit zilele astea să mai filmez și am spus că fac un episod de Among Us. Da, deci dacă v-a plăcut acest episod și mai doriți episod de genul cu Among Us, mai veniți și voi cu niște idei prin comentarii, joc, orice joc doriți, adică care vă pare vouă mai interesant. Poți juca și Roblox și Brawl și jocuri doriți, aștept un mesaj în comentarii. Așa că cu voi a fost Dorin Vlogs, ne vedem la următorul videoclip. Pa, pa!